Caraclău, condus de domnul... de domnul Plănaru. Domnul Plănaru s-a auzit. Ce se întâmplă? Uite, și paparații l-am prins. Luminile! Nu s-aude decât aici la mine. Păi eu zic așa, să începem numărătoarea inversă de la 5, așa ca la Revelion la 12 noaptea. Ia toată lumea cu mine! 5! 4! 3! 2! 1! Start! Luminile bradului de la Bârsărești, aplauze! Toată lumea să aplaude! Hai și acolo în spate și voi copilașii! Foarte frumos! Felicitări domnului primar! Domnul primar să nu plece, că am o vorbulită cu dumnealui, o leacuță că mai încolo. Haideți să ascultăm copiii de la Caraclău, conduși de domnul Plănaru. Bucurie necetată nouă ne-a dus Domnul Hristos s-a născut, om pentru noi s-a făcut. Bucurie necetată nouă ne-a dus, păstorii cu fluierele pe el îngăresc și ca la nouă păra darului cinstesc. Aur, mirnă și tămâie, mila Domnului să fie, mila lui cu și tămâie, mila Domnului să fie, mila lui cu lumea toată și până în vecie. În cerul și pământ
tot, vestea bună laudă, cântă îngerii din cerul, lui Iisus să ne închinăm. Lângă Iezlea minunată, noi cu toții colindăm, avem în suflet bucurie, lui Iisus să ne închinăm. Cerul s-a deschis deodată, s-a născut Iisus, raiul cel închis, iar mii s-a deschis. Gustul o perde pe masă, să avem cu toți, că în această sfântă seară s-a născut Hristos, s-a născut Hristos. Slavă-n cer și pe pământ, colinda-n suflet s-o înălțăm, și să ne iubim ca frații, lui Iisus să ne închinăm. Să uităm de supărare, în suflet să ne bucurăm, și cu fața către soare, lui Iisus să ne închinăm. Cerul s-a deschis deodată, s-a născut Iisus, raiul cel închis, iar mi s-a deschis. Usul o verde pe masă, să avem cu toți, că în această sfântă seară s-a născut Hristos, s-a născut Hristos. Ține-ți-a frumos, prea iubit Iisus, că ai venit din cerul jos, prea iubit Iisus. Bucuria vieții noi, prea iubit Iisus, ai adus-o pentru noi, prea iubit Iisus. Ți-nălță-n colind senin, prea iubit Iisus, că-ai primit al crucii chin, prea iubit Iisus. Mântuirea ne-ai gătit, prea iubit Iisus, prea iubit Iisus. Ți-nălță-n colind de jar, prea iubit Iisus, pentru minunatul om, prea iubit Iisus. Slavă-n sus și slavă-n jos, prea iubit Iisus, ține-ți-n colind frumos, prea iubit Iisus. Foarte frumos, aplauze, aplauze, haideți, merită acest copil și toți de altfel, toți de altfel. Haideți să-i mai ascultăm. Raiului, ziurele, ziure,
s-o lăsăm la voi în casă, s-o lăsăm la voi în casă. Aplauze, oameni buni, aplauze pentru cei ce au cântat, pentru profesorul lor și pentru frumoasele costume populare pe care le au. Foarte frumos! Bravo, bravo, fetele! Foarte frumos, felicitări! Urmează o domnișoară, am înțeles că e în acest grup și trebuie să se schimbe repede, da? Și vreau și eu un bărbat aici. Nu mai intru un bărbat. Domnul Stegar a fugit când e vorba de microfoane. Așa sunt bărbații, când îi mai greu, atunci pleacă. Avem aici o concurentă. Este vorba despre Delia Racu. Vă spune ceva numele ăsta? Ia să aud! Așa! Concurenta de la Next Star, care ne-a reprezentat, a reprezentat Caraclău, a reprezentat Bârsăneștiu, zona noastră, și a luat un loc frumos acolo de frunte, iar noi acum o prezentăm, în fața dumneavoastră o aducem, iar eu vreau să o aplaudați așa! Mai tare ca pe mine, că nu știu geloasă, știi? Delia, ai cuvânt. Doi. Încurajare. Așa.
is the sea. To be Johnny and me and comfort all that we have. All the lights and decoration put up in the anticipation of the joyful celebration. That's all it's a way. We're counting the days till it's time for Christmas Day. Oh, and God bless us everyone, the good and the bad, the happy, the sad. Oh, and bless us everyone. Here's to family and friend. It's good to hear again all the sweet little children again. People smile, love, they are passing. Christmas time is here, awaiting is done. Wishing it could last forever, not just 12 days in December. To the endless time to remember the special Halloween that feels is the magic of Christmas Day. Oh, and God bless us everyone, the good and the bad, the happy, the sad. Oh, and God bless us everyone. Here's to family and friend. It's good to be here. It's good to be here again. Sărbători fericite! Mulțumim, draga mea, asemenea și ție, sărbători fericite! Felicitări încă o dată! Foarte frumos! Foarte frumos! Avem copii frumoși și talentați! Trebuie să-i încurajăm, trebuie să fim alături de ei. Ce mai place cum țiu ei de nu mai pot. Măcar îmi pare rău că l-am ținut ăsta acasă să mă audă bărbatul mai tare. Mai avem aici o fată frumoasă și deșteaptă și talentată. Se numește Izabela Avram. La fel, o câștigătoare a multor concursuri. A venit în această seară să ne dovedească că într-adevăr este un copil bun și talentat. Nu că trebuia să mai dovedească cuiva, dar întotdeauna e loc de mai bine. Ia să te auzim și pe tine, draga mea, Izabela. Bună seara și bine v-am găsit! Aș vrea să-mi dai ce nu mai am. Aș vrea să-mi dai un
topogan. Aș vrea să-mi cânt în miez de noapte și să-mi prind spărul într-o parte. Citește-mi iarăși dintr-o carte. Aș vrea plimbare cu un tramvai. Aș vrea ca ise dacă ai. Aș vrea zăpadă de 3 metri, caze mari de kilometri. Aș vrea puțin amendă în ceai. Cine m-a făcut om mare? Nu m-a întrebat ce mi se pare. Ce mi se pare că-i nedrept, ce mi se pare că-i corect. Cine m-a făcut defect? Cine m-a făcut om mare? Nu m-a întrebat ce mi se pare. Ce mi se pare că-i nedrept, ce mi se pare că-i corect. Cine m-a făcut joți acum din muc, te-așteaptă o treabă de făcut. Și multe altele ce-o sta acum în grija ta. Te-așteaptă grijile, bla, bla, bla. Și mi-ar plăcea să fii mamă. Care încă se simt copii. Adică pentru noi toți oameni buni, aplauze pentru fată! Bravo, aplauze, furtunoase și felicitări. Mai avem și noi primar? Unde-i domnul primar? Ia să-l vedem. Hai să vedeți cum îl prezint. Am un dor și un amar, că n-am iubit un primar. Dar până mă prăpătesc, nu mă lasă, nu iubesc. Mai primare, primărele, ce toți spun gurile rele. Neveste, cât te-a iubit pe popă l-ai întrecut. Mai primare, primărele, ce toți spulgurile rele. Mândruțe că te-ai avut și pe popă ai întrecut. Hai, domnul primar, aici pe scenă. Am vrut să prezint așa în stilul meu, ce să fac? Pe mine mă poate mama să plânt înainte să vorbesc. Vă mulțumesc frumos pentru prezența dumneavoastră, număr cât mai mare. Poate la anul o să fie și mai mulți, dacă o să fim sănătoși, ajungem până acolo, până atunci. Mulțumim lui doamna director pentru că s-a implicat în legătură cu copiii de la școlile din comună. Mulțumim la poliții care au fost aici la alături de noi. Și la toată lumea, la mulți ani. Multă sănătate!
Mulțumim frumos, domnule primar, și să știți că abia așteptăm să avem un nou spectacol. Pe 31, da, să știți că pe mine tot aici mă găsiți, că nu mai plec acasă. Aici stau, să mă apuci 31. Da, văd că ați rămas un pic cam puțin tei. Na, v-ați grăbit acasă la un vinișor fier, la o doiculiță fiartă, lângă nevastă, unei dintre dumneavoastră. Dar trebuie să dau cuvântul așa cum trebuie, cui trebuie, este o vorbă, dat fi cezarului, ce este cezarului. În această seară vi-l prezint pe domnul Costea Costică. Aplauze, vă rog frumos! Pentru că nu-i un nume de școlea, e singurul rapsod în viață de pe Valea Trotușului. Dânsul cântă foarte frumos la ocarină, la fluiere. Eu zic să-l aplaudăm frumos și să-l ascultăm. Poftiți, domnul Costică! Mulțumesc! Hai, DJ! Cât aud! Hai, e tare! Hai, copilul!
câteva palme acolo de aplauze. Frumos. Felicitări! Aș zice și aplauzii care îi puteți și care mai sunteți, 10 oameni acolo. Dar ghiciți, cine nu se putea termina spectacolul fără cine în seara asta? Domnul Glănaru vrea să ne colinde! Haideți, domnul Glănaru! Aplaudați-l! Mulțumesc de prezentare! O să vă colind un colinde pe care îl cânt de 40 de ani. Noi în seara de Crăciun colindăm pe cel prea bun, colindăm pe cel prea bun, colindăm cu Hristos, Domnului Iisus Hristos. El de-al nostru mare drag a pășit pe-al nostru prag, a pășit pe-al nostru și-a lăsat ceresc curai, și-a venit pe-al nostru plai, și-a venit pe-al nostru.
se îndură să-l primească la căldură, să-l primească la căldură. Vine noaptea de ajun și măicuța ai tot pe drum, și măicuța ai tot pe drum. Suflă vântul și-o pătrunde, s-ar opri, dar n-are unde. S-ar opri, dar n-are unde. Vântul tot mai rece bate, sufletenul îl străbate. Sufletenul îl străbate. Și-n peșteră s-a născut cel ce n-are început, cel ce n-are început. Maica varsă lacrimi calde, n-are apă ce să-l scalde, n-are apă ce să-l scalde. Și-l înfașă în haine ude, căci uscate nu-ți de unde. Căci uscate nu-ți de unde. Busuioc verde pe masă, rămâi gazdă sănătoasă, rămâi gazdă sănătoasă. Mulțumesc și la mulți ani!